Băi, îmi cer mii de scuze pentru sunetul din episod. L-am filmat, totul părea în regulă. Am făcut meciurile, n-am cum să revin. Din păcate, o să se audă foarte prost, sacadat, întrerupt. Iertați-mă pentru toată treaba asta. Sper măcar să vă bucure filmarea, să zic așa, nu și sunetul. Una peste alta, asta e, o să-l pun și pe ăsta, pentru că, să oferim cumva o continuitate a seriei. M-aș fi dus prea departe dacă îl băgam direct pe celălalt episod. Mă rog, înțelegeți voi. Așa că, enjoy! Ce să poate înțelege. Ciao! Am revenit cu episodul numărul 14. Salutare tuturor! Avem meci greu în deplasare cu Steaua. Echipa o să fie în mare aceeași. Echipa deja se sudează, să zicem. O să joc cautious. O să joc acest 4-3-3 cu un demeș de centrali. Nu mai trecem prin echipă, că deja o știți. Joacă Valentin Alexandru în față, totuși are 5 goluri, 8 goluri are până acum, foarte bine, 3 goluri în campionat, 5 goluri în Champions League. Da, îi dăm bătaie pentru că detalii tehnice, joacă în aceeași formulă ca și noi. O să le cer să-mi câștige totuși. M-ar bucura și un egal, n-aș zice, nu? În deplasare totuși cu Steaua ar fi un punct câștigat. Suntem pe primul loc în Liga 1, 15 puncte din 6 meciuri, am pierdut doar la Craiova, în rest am o victorie pe linie. E bine, mi se pare că sunt la 12 puncte, deci o victorie a lor ar însemna egalarea noastră. Alexandru Bară, cred că a fost. Bălașa ratează și el. Execută bine loviturile libere Bălașa. Știu și din realitate că mai încerca să mai dea. Scapă Alexandru din nou. Și o dă peste. Foarte bună pasa lui Rus. Deci, până acum, nu pot zice că e cineva care s-a remarcat. Am faze clare, totuși, ocaziile lui Valentin Alexandru. Ne îndreptăm către pauză. Și sper să nu ne luăm gol acum. Să intrăm cu blocat șutul lui Ovidiu Popescu. Nedelcu trage cel de la distanță. N-am avut niciun șut pe poartă ei. Dar au fost un pic mai buni decât noi, trebuie să recunosc. Haideți, mă băieți, hai. Sunt mulțumit oarecum de joc, dar totuși haideți să marcăm. Haideți să dăm gol. Târnovan 6-3, n-a jucat, probabil o să intre Mengolo 6-2 chiar. Hai să vedem, poate. Nu, am dat. E bine. Bun, acolo cu Herea, foarte bine. Târnovan, Bară din nou. Am avut șanse, o să intre Mengolo totuși.
Poate reușește el ceva mai bine decât Târnovan. O să-l bag și pe Munteanu. Ocazie mare a lor. Lăsăm faza asta și după aia facem schimbare. Îl bag pe Luis Munteanu. Dar nu scăpăm de cornerul ăsta. Am scăpat până la urmă. O să-l jucăm advance forward, că e poziția lui naturală. Poate el și o bagă națe. E egalitate până acum. Cred Munteanu. Bară din nou. Nu pot să cred. 3 bare am avut meciul ăsta. Îl scoatem și pe Chiștoie. O să joc pe Kindish defend. Tot 0-0, nu e rău. Nu e rău rezultatul. Dar am avut 3 ocazii mari de tot. Și poate că am fi meritat victoria. Da. Nici nu știu ce să zic. Minutul 93 și scăpăm. Slavă Domnului. Bag seama că se termină așa. E bine. E un rezultat bun pentru mine. Da. Sunt mulțumit cu rezultatul. E un egal totuși la Steaua și rămânem pe primul loc. 16 puncte. E bine, nu e rău. Mai ales, v-am zis, am fost angrenat și în tururile astea, 1.000.000 de tururi preliminare. Deci la Steaua mi-au pus mari probleme și sezonul trecut. Nu vreau să mai iau parte la transferuri, dar nu am niciun reț de transferuri. Echipa o să fie asta cu care v-am obișnuit. Mergem. Avem acasă cu Hermannstadt și după aia revin la meciul cu Sevilla, tot acasă. Am 3 meciuri acasă, ceea ce e foarte bine. Sper să fie, 2 victorii în campionat și vedem ce se întâmplă în Champions League. Revenim la meciul cu Sevilla. Iată-ne la primul meci din grupele Champions League, meci foarte dificil cu Sevilla, acasă, pe Ilie Oană. Echipa arată cam așa. N-am ce să schimb, n-am ce să pun. Am pus Căușes totuși. E Sevilla. Și mergem la meci. O formulă dubioasă pe aici cu... Da, ăștia o să facă diferența. Morel o să stea la Rangers, 14 milioane, atacantul ăsta. Ia uitați, fix atâta dat l-au luat acum. Îl au pe Muriel, 23 de milioane, despre ce vorbim. Da, e greu. Adică, ce să le zic eu? Nu suntem favoriți, dar haideți să arătăm ceva. E o echipă bună de tot. Sevilla, deși cred că din urna 1, nu știu dacă e cea mai ușoară, să zic așa, cu care puteam pica, dar probabil, nu știu. Nu văd să fie Real, Bayern, Juve sau Liverpool mai slabe decât Sevilla, adică totuși mă domină pe începutul ăsta de meci. Și-a luat Târnovan galben. Mă domină pe începutul ăsta. Zenit dă gol la Roma cu Lazio. Aș prefera totuși în meciul ăla să bată Lazio, pentru că eu zic că lupta, preconizez eu așa, în prostia mea, cred că o să avem șanse să ne calificăm în primăvara Europa League, evident, adică să ne batem pentru locul 3. Și cred că o să fie cu Zenit totuși. Adică
Na, cum sunt eu slab, o văd și pe Zenit în grupa asta. Adică avem Lazio și Sevilla, evident, favorite pentru calificarea în optimile Champions League și sperăm și noi, așa micuți cum suntem, la o calificare în Europa League. Dar, na, e greu. 1-1 egalează Lazio într-un final. Scapă ei, pierd acolo și e deranj mare de tot. Noroc a dat-o Morelos la Balamuc. Lucrează ăștia, știți povestea, nu trebuie să vă mai explic. Avem o mașinărie care își face de cap. Cer scuze pentru zgomotul ăsta de fundal, dar asta e. E șantier aici în cartierul ăsta de 20 de ani. Nu se mai termină apă, Iacob, deci și n-a fost atât de periculos. Haideți să facem o schimbare, să vedem pe cine putem introduce. Herea n-a jucat, dar Herea nu iese din echipa asta, să aibă și 5 nota. Pentru că Herea poate oricând să aibă un șut bun, o lovitură de cap bună și așa mai departe. Ne ducem către minutul, suntem în minutul 85, ne ducem către final. Nu mai schimb pe Antal, îl bag pe Mihalache și mă pun defensiv. Lazio, într-adevăr, confirmă, are 2-1. Ne ducem în minutul 92, am emoții pentru că poate fi primul nostru punct, ceea ce ar fi extraordinar, vă spun sincer. Pe cine să mai schimbăm? Noi, Târnovan are galben și e și obosit. Haideți să ținem de minge, vă rog, e minutul 94, deja 3-1 Lazio, perfect. Și noi reușim un 0-0 acasă. Bravo băieți, rog de match, Valentin Ticu. Da, a fost slab meciul pentru noi. Au posesie, în schimb ei ne-au dominat. Nici nu mai contează, fantastic băieți, primul nostru punct. Primul nostru punct din această și vedem, nici nu știu, să vedem așa. Liverpool poate, la fel ca și Barcelona. PSV, nu știu pe cine a avut, dar a bătut. City, Rangers au bătut și ei, probabil pe Ajax i-au bătut. Shakhtar Real, 3 puncte, nu prea au fost egaluri pe aici. Atletico cu CSKA un egal, Manchester Juventus și noi cu Sevilla un egal. Foarte bine băieți. Ia uitați, mi-am mai luat 900.000 de euro pentru egalul ăsta. Poate mai facem și noi niște bani, adică mai am 2 meciuri acasă, poate mai facem așa niște bani, să ne dea și nouă domnul Vlad, adică patronul, să ne dea și nouă bani de transferuri, să întărim echipa asta. Ok, una peste alta, nu știu cât are episodul, o să mă uit imediat, cred că să facem și meciul cu Astra. Facem și al 3-lea meci din episodul ăsta, meciul de acasă cu Astra. Echipa e în genere aceeași, l-am pus pe Luis Mundeanu atacant, pe Danci l-am pus mijlocaș defensiv, în rest, Homei, Plămadă, Țicu Țigănașul pe fund, Chiștoie și Herea, Antal, Târnovan și Luis Mundeanu, după cum am zis. Am zis să-l mai joc și pe el, să-i mai dau ceva minute. Să vedem ce se întâmplă. Herea, o ocazie mare lui Herea, șut bun. Hai să vedem dacă e tot pentru noi faza asta. Chiștoie bine cu Herea, foarte bine. Târnovan, gol Târnovan. A scăpat acolo foarte bine Târnovan. Și încă o dată Târnovan, bine, bine, Chiștoie! Al 2-lea gol al sezonului pentru Chiștoie. Super! Chiștoie e pe o pantă ascendentă, adică se antrenează bine, are note bune, e un jucător bun Chiștoie. Nu se ridică la nivelul lui Herea sau Toma de sezonul trecut, dar e în zonă. E în zonă, o să sudeze
relația de joc cu Herea, sunt sigur de asta în curând. Și na, când oamenii se înțeleg pe teren, jocul merge. Zise o plămadă. Deci ce gol ne-am luat? Așa ceva nu se poate. Uitați-vă la golul ăsta. Deci uitați-vă la golul ăsta. Plămadă greșește aici și după aia Iacu nu o prinde. Da. Ce să zic, ce să fac. Asta e, se mai întâmplă. Oh, și noi avem bară imediat după ce ne-au dat ei golul de 2-1. Puteam să ne distanțăm și acum asta cu emoții, că, na, ia uitați, din nou plămadă rămâne pe loc. Ce se întâmplă, prietene, cu tine? Doamne ferească-ne de așa ceva. Nu înțeleg, e mega frustrantă situația asta. Și dă Munteanu gol. Dar e frustrant, sincer. Pe două greșeli. 6,1, ar trebui să-i dați 4,1, cred. Jocule, trezește-te. Dă o notă proastă lui plămadă. Da. S-a dus la 6. Hai să vedem pe cine. Hai să vedem, poate dăm totuși. Să nu stau cu emoții, dar nu reușim să dăm, din păcate. O să schimb pe Claudiu Herea. Joc pe Kindle și aici nu joc defend. Să conservăm cât de cât rezultatul ăsta, că e un meci greu, se pare. Hai să mai facem o schimbare, îl schimb și pe Târnovan, este la 62, Țigănașul mai degrabă. Hai și Homei și lăsăm așa. Hai, am schimbat bențile. Hai să vedem. Nu s-a întâmplat nimic și... Apără Iacob, slavă Domnului. E momentul 94, mai avem 50 de secunde, sper să nu se întâmple ceva nasol. Și să batem. Câte emoții în meciul ăsta. Conducem 2-0, ne egalează pe două erori. Și stăm cu emoție pe final de meci. Cred că s-a terminat totuși. Da, este minutul 94. Slavă Domnului. Golul lui Luis Munteanu ne-a adus victoria Târnovan în meciului. Super. E bine până la urmă, nu mă plâng. Avem meci cu... O să-l fac. Meciul cu Gaz Metan. Nu aici. Scuze. Se mișcă cadra acum. Viitorul și Zenit. Da, revenim după meciul ăsta, clar. Iată-ne într-o formă fabuloasă. Pa!